Astăzi e nunta aleasă, of, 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 of. Și ce mireasă frumoasă, of, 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 of. Parcă-i picată din cer, of, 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 of. Și generică-i la fel, of, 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 of. Mirișii cu nașii mari, se vede că-s parosar, se vede că-s parosar. Că-au adus la nunta lor spuma lăutarilor, să le vede pe picior. Ridicați volumele ca să joace doamnele, să-și arate fițele și să cânte muzica, să joace și doamna mea, că mi-e mare drag de ea. Hei, alo, 20